Hei, salutare lumea, eu sunt Alexa și astăzi vreau să-i fac o promovare lui Daisy's Life 27. Are 10 abonați și nu știu de ce nu găsesc videoclipurile, dar sunt sigură că o să facă o grămadă de videoclipuri și voi o să le găsiți. Laptopul meu are o chestie că, nu știu, dacă sunt puține videoclipuri, atunci nu te lasă să dai pe videoclipuri home și... Oricum, de ce vorbesc eu despre asta când trebuie să-i fac o promovare? Da. După cum vedeți, mi-a dat like la acest video, la LPS Apocalipsa episodul 2 și la multe altele. Dacă ți-a plăcut Daisy's Life 27, dacă ți-a plăcut această promovare, nu uita să apeși și un like, subscribe, știu că ai apăsat deja, și să dai un coment. Dar dacă nu ți-a plăcut, chiar nu mă supăr, poți să îmi scrii în comentarii dacă nu ți-a plăcut și eu o să fac altă promovare. Deci, eu am fost Alexa, voi ați fost cei care sunt sigură că v-ați abonat la Daisy's Life 27, o să las și linkul în descriere. Dacă vă plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa!